Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamul și că plecați, căci cu voi este Dumnezeu. Auziți până la marginile pământului, căci cu noi este Dumnezeu. Cei puternici, plecați-vă, căci cu noi este Dumnezeu. Că iarăși de a avut dreptate un sârb, eu știu Popovici. Dar am venit paneregia timpii noștri. Dar că se pare că eu o socotesc produsul masonerii. Iar relativitatea asta. Știți adevărată. De ce să mai stau cu ei care au făcut cu mine preoți care nu se mai căsătoresc, homosexualii, America și cu Anglia. Mișcarea ecumenică este o acțiune pe care a inițiat-o, ca să spun așa, au inițiat curentele care încearcă nivelarea religiilor, nivelarea popoarelor, o acțiune pe care masoneria o încearcă de mult vreme. Eu sunt împotriva ecumenismului, socot cea mai mare erezie a secolului nostru și, nu știu dacă sunteți la curent, Biserica Sârbă a cerut ieșirea din ecumenism și până în prezent din ecumenism au ieșit Biserica Sârbă, Biserica Georgiană, Biserica Ierusalimului. Cred că cel mai bine este să fim foarte prudenți cu ecumenismul, care încearcă nivelarea credințelor, nivelarea spirituală, la nivelul cel mai de jos și distrugerea specificului ortodoxiei. Ecumenismul, ce părere aveți? Păi sunt împotriva, asta discutam. Pe viață și pe moarte împotriva. Ce ecumenism? Ce părere aveți despre secte și Biserica Catolică? Sunt anatematizați, asta este. Nu le garantăm mântuirea, nu putem. Și Sfinții Părinți consideră că sinoade întregi consideră că asta e erezii. Și o erezie anatematizată nu poate să consideră că e mântuită. Este ecumenismul o erezie? Este. Așa a filmat și Părinte Stăniloae, erezia secolului 20. Și Sfântul Iustin Popovici. Da. Ce părere aveți despre ecumenism și despre rezultatele întâlnirilor ecumenice de-a lungul timpului? ecumenismul este, așa cum spun și grecii, cea mai mare erezie a secolului nostru. Așa este. Pentru că ea vine cu niște idei generoase, ne unii pe alții. De ce să ne certăm? Să avem rugăciunea comună, să că rugăciunea împreună ajunge la urechile Domnului și așa mai departe, lucruri care sunt amăgiri idolești, amăgiri diavolești. Dar cred că porul va rămâne credincioși și din ce mai mult se vorbește împotriva ecumenismului și din ce mai mult această opoziție sacră ajunge la urechile credinciosului. Iar noi suntem puțini, dar suntem biserică întreagă. Nu ne nesăște nimic, nu ne avem și împrumutat la protestant, dar nici la catolic, nimic, absolut nimic. Biserica noastră o credem și o înțelegem întreagă, are toate dogmele drepte, toată tradiția veche, apostolică și soconică a Sfinților Părinți. Și are toate canoanele, are toată tradiția liturgică, canonică, dogmatică și istorică. Tot ce ne trebuie avem în biserica. E biserică care a mers pas cu pas după tradiția evanghelică și apostolică și soconică până în ziua de. Și ei știu asta, de ce ei vor să apropie de noi?